Salut! Tocmai m-am întors de la o conferință din Germania, de la Köln, pe nume Soundtrack Köln, și am zis să fac un fel de rezumat, să-mi pun și eu ordine în gânduri, să țin minte și eu ce s-a întâmplat acolo pentru posteritate, dar și pentru tine dacă vrei să vezi la ce să te aștepți atunci când mergi la o conferință. Poate este utilă prezența ta acolo, poate te ajută în cariera ta într-un fel. Pot să spun din punctul meu de vedere ce s-a întâmplat și de ce răspunsul pentru mine este da. Sau poate te face măcar să mergi la evenimente locale, acolo unde sunt disponibile. Ca să fie mai interesant, o să pun niște poze și filmări din trip și eu doar o să vorbesc pe fundal. Dacă ești nou pe aici, eu sunt Victor Mihailescu, sunt primul agent de sync din România și încă singurul și am experiență în sound design și audio post-production de vreo 20 de ani. De unde să încep? Ca să structurez puțin video, o să încep prin a spune cum am ajuns la Köln, ce am făcut acolo, cu ce gânduri am plecat, iar la final o să zic evenimente viitoare pe care eu ți le recomand și poate ne vedem pe acolo. Hai să începem cu începutul. Soundtrack Köln este o conferință de sunet și muzică de film, jocuri, seriale, TV, la 23-a ediție. Recunosc că n-am știut de conferință, mi-a spus de ea un coleg de breaslă, Martin, și verificând așa programul meu, am dat seama că ne-am putea sincroniza și am zis că hai că vin și eu să-l și întâlnesc pe Martin, pentru că noi vorbim și lucrăm de un an de zile, dar nu ne-am văzut decât în Zoom calls. Și am profitat de ocazie să cimentez relația și să experimentez pentru prima dată o conferință de muzică internațională. Interesul meu, ca să o zic direct, este să fac legături cu music supervisor și producători ca să pot să licențiez muzica artiștilor mei în producțiile lor. Iar pentru că România este foarte limitată în acest sens, am zis că merită să încerc, pe lângă cold outreach, care nu prea funcționează, să ies din țară și să mă duc să mă întâlnesc cu oameni fizic. Și conferințele mă oferă acest spațiu. Revenind la Soundtrack Köln, am plecat strict cu gândul să cimentez niște relații pe care le aveam online și vreau să cunosc oamenii față în față, odată, și doi, să văd dacă are sens pentru mine să încep să particip la conferințe internaționale pentru a-mi crește network-ul și să ajung să licențiez mai multă muzică a artiștilor români în producții internaționale. Ca să dau puțin context, Köln nu este doar un oraș oarecare pentru industria media. Este capitala media a Germaniei, unde VDR, cel mai mare podcaster public din Europa continentală, are sediu, RTL este acolo și alte zeci de companii. Peste 6500 de firme din zona media și creativ, cu o cifră de afaceri de aproape 10 miliarde de euro. Bucureștiul, ca să zic așa, nu se apropie nici pe departe de ce este doar în Köln. Am intrat în conferință știind exact zero lucruri despre cum funcționează piața germană, știam doar un nume, și anume că Gema este practic cu CMR-ul lor, dar în rest nu știam nimic din cum funcționează lucrurile pe acolo. Ce nu mă așteptam e că am fost singurul român din toată conferința, adică știu totuși că din Germania sunt foarte mulți români și niciunul nu s-a gândit să vină, ne cunoaștem și noi. În prima zi am avut un pic de timp până a început recepția de seară și am vizitat domul, care a fost extraordinar. Eu sunt agnostic, dar sunt super impresionat de tot ce înseamnă astfel de craft și dedicație către a construi astfel de monumente în sute de ani, cu mii de oameni implicați să facă asemenea frumusețe. Era puțin intimidant, dar super impresionant. Adică fix un fel de, să zic, m-am mai simțit așa, cred că doar în Sagrada Familia. Am stat, cred că, vreo oră pe acolo, am mers în turn, am făcut un mare workout, iar seara la recepție am primit un fel de introducere în ce înseamnă conferința, ce fel de paneluri vor fi. Au fost introduși majoritatea guest speakerilor. E de menționat că în paralel cu conferința mai avea loc o conferință legată de AI Music, dar eu am fost complet dezinteresat, așa că am ignorat toată partea aceea și foarte puțin din oamenii pe care i-am întâlnit s-au dus la acele paneluri. Începând cu prima zi efectivă, la ora 10 aveam speed matchmaking, unde timp de jumătate de oră, oricine era în zona recepției avea 10 minute să vorbească cu un om aleatoriu. Și Victoria venea și te dea de un bell și la fiecare 10 minute trebuia să schimbi partenerul. Și dacă vedea că stai singur, venea și te întreba: nu ai pe nimeni? Hai să-ți prezint pe cineva. Și trebuia să mergi practic să discuți cu necunoscuți și asta se întâmpla în fiecare zi timp de 3 zile.
mi s-a părut o idee foarte mișto, că era și înainte de panel-uri, nu trebuia să fii formal, să stai jos, să faci nu știu ce check-in. Era fix, hei, salut, eu sunt Victor, uite de unde vin, tu ce faci, bla bla bla. Foarte mișto. Și așa am întâlnit pe majoritatea oamenilor din conferință și așa mi-am făcut și cumva grupulețul de prieteni cu care am stat până la final. Prima zi a fost mai mult despre muzică și sunet de jocuri, unde i-am văzut pe duo Boxed Ape, Alistair și Frankie, care au lucrat la jocuri AAA de genul Horizon Call of the Mountain și The Casting of Frank Stone. După aceea l-am văzut pe McLean Dimmer, care a lucrat la Guild Wars 2, Wildgate, Firmament. Game that came out last year called Wildgate, which nobody played, but every time I do one of these talks, I force people to listen to the music because I'm really proud of it. So this is called Into the Reach, the main theme from Wildgate. Put a compressor on it, you know, if it doesn't sound the way you want it, compress it, EQ it. I have EQs and compression and buses and submixes all over the place, and not just for crazy modern hybrid stuff like the theme we just played, for the most basic, fantasy orchestra sounding thing, because the tools out of the box they don't get you across the line. There's more that you have to do. So I think it's really important to know that stuff personally. So it's right there. McLean are o poveste și mai complicată un pic. El a lucrat ca sound designer la NCSoft, lucrând la Guild Wars 2. Pentru cine știe, cunoaște povestea cu Jeremy Soule, care a lucrat la Skyrim și făcuse muzica inițială la Guild Wars 2 și a trebuit să fie înlocuit și McLean a fost întrebat, hei, pe cine putem să găsim să facem, să continuăm compoziția și producția muzicii. Și el s-a gândit și a zis, ce-ar fi să încerc eu? Deci a propus asta șefului. Șeful a zis că bine, poți să faci, dar să nu, pentru că erau la câteva luni distanță de lansare, mi s-a spus să nu renunțe la jobul de sound designer, adică nu aveai cum să faci să fie înlocuit în ultima sută. Așa că el și-a continuat treaba obișnuită și în paralel, după program și în weekenduri, învăța să facă efectiv orchestrație, compoziție, producție pentru muzică. El, având un background muzical, fiind într-o trupă în urmă cu mai mulți ani, dar în niciun caz nu făcea muzică orchestrală și la nivelul ăsta cu care practic avea de umplut niște bocanci foarte mari. Dar în câteva luni am învățat foarte focusat și în ultimii 10 ani asta a făcut și face. Și tocmai a anunțat astăzi că face muzica și pentru Guild Wars 3, care tocmai a fost anunțat. Ce mi-a sărit în evidență la toți compozitorii este că sunt foarte modești. Adică îți vorbesc ca de la 1 la 1. Adică lucrează la proiecte mari. Nici măcar nu pot să zic că sunt indie. În a doua zi deja mi-a fost clar că sunt în preajma 90% compozitori de film, ceea ce m-a șocat, pentru că noi nu avem decât 6 compozitori de film, adică avem o piață foarte restrânsă, avem și școli, de fapt nu avem școli, din câte știu eu, nu avem muzică de film. Din ce discuție am mai avut cu oameni din conservator sau de la UNEATC, cele două instituții nu prea discută, ceea ce mi se pare trist, și colaborează foarte greu. Iar majoritatea compozitorilor cu care discutam povesteau că sunt dintr-un oraș, că e Hamburg, Nuremberg, München, Berlin, Köln, și fiecare îmi spunea că a studiat în acel oraș compoziție, media, sunet. Fiecare oraș din ăsta avea un hotspot de creat compozitori și oameni de sunet. Ceea ce, din nou, nu este relatable deloc față de ce se întâmplă în România. Și mă întristam un pic să aud asta, dar mă bucur pentru ei că au atâtea oportunități și lucrau în domeniu. Adică nu doar că nu se prezentau ca fiind începători, ci am lucrat la 3 scurtmetraje, acum lucrez la un documentar, acum fac un film. Și asta era majoritatea celor de acolo. În a doua zi deja era un pic mai ușor să discut cu oameni, am trecut un pic peste anxietatea socială și am văzut care e pattern-ul discuțiilor și în a treia zi cred că deja eram, să zic, în vibe. Dar încă nu eram hotărât
dacă a meritat să vină acolo. Pentru că nu puteam să zic că ok, conexiunile astea o să mă ajute în agenda mea, era prea devreme încă. Dar ce s-a întâmplat în a treia zi e că a avut panel Christopher Young, un compozitor faimos care a lucrat filme precum Specii, Hellraiser, Exorcism of Emily Rose, Pet Sematary și așa mai departe. Recunosc că nu prea știam muzica lui pentru că nu prea urmăresc genurile horror. Dar asta nu m-a făcut să mă opresc din a aprecia informațiile și sfaturile pe care le dădea, mai ales legat de LA, pentru că spunea că el și predă acolo la UCLA compoziție și interacționează des cu studenții. Este super empatic și foarte implicat în a educa noua generație de compozitori și ne povestea că oamenii care vin în LA se așteaptă să reușească în câteva luni, ceea ce este aproape imposibil și că el are un fel de plan care durează 3 ani să reușești în domeniu acolo. Dacă reziști 3 ani, ai fi aparent ok. Could you a little bit explain about the expectation? If you want to go to Hollywood, what is your advice? Okay, here's my advice. This is the 5-year plan you figured out. Most people who move out to Los Angeles make the terrible mistake like I did of thinking this all has to happen. In my first year, I'm fooling myself. I really honestly thought that if I didn't have my name up on the screen on a movie, by the end of my first year, it was a sign that I wasn't really meant to do this. So I've seen a lot of composers come there with unrealistic expectations, especially the younger ones, and they burn out really quickly and go home. I call it the 5-year plan, where come out there, all you gotta do is survive the first year, just survive the first year. Everyone who's been out there will agree the first year is usually the hardest to get through. And then, you don't expect any magic to happen. Go out and meet as many people as you can that are involved in music, offer your services for absolutely free. That's my feeling, is that if someone's asking you for music for their wedding, write some music for their wedding or do an arrangement. Whatever comes your way, say yes. Because what you want to do is constantly expand the repertoire of people who believe in your talent. Number 2 is, the new job that everyone who graduates from USC, who moves out there, generally gets, unless they're rock stars and the red carpet is rolled out for them, they're scoring a Hollywood blockbuster movie, they're on their first picture, is they work as an assistant to a composer, an established composer. That's what everyone seems to be doing. It's a great way to kick off a career because as an assistant you will learn, to someone who's active, you'll learn what really goes on behind the curtain, and learn in an instant more than you would learn in a 4-year school program. And often, depending upon who the composer is, sometimes they will turn to you for an assistance in getting some cues accomplished as a ghostwriter, and even in some cases, turn over entire project to you, which may turn into a series, a television series. Dar pentru mine realizarea că merită să merg la conferință a venit din panelul lui, pentru că la final a zis așa: eu mi-am făcut o casă în LA unde primesc compozitori. Pentru 3 luni puteți să veniți să stați aici, să vedeți care e treaba cu LA, pentru o sumă care, să zic, un apartament de 2 camere în București, nu foarte central. M-a șocat. Adică și-a lăsat mail-ul întregii săli și a zis: dacă veniți, dați-mi mail și vă programez să stați aici. Și dacă n-aveți banii, tot vă primesc. Deci mi-a picat fața. Cum adică să stai la om în casă? Doamne, deci... Și nu zic că m-aș putea duce eu, că nu sunt compozitor, dar sunt astfel de lucruri pe care nu știu cum ai putea să le experimentezi sau oportunități la care să fii expus printr-un schimb de mail-uri sau căutând pe Reddit sau vorbind pe Facebook. Dar astfel de Black Swans nu pot să se întâmple online. Trebuie să mergi fizic și să fii surprins în moment de, oportunitățile care îți sunt oferite
pentru că ai ajuns acolo. Ca să aflu mai târziu că cine a mai stat la el în casă? Ludwig Göransson, compozitorul lui The Odyssey, Mandalorian, Sinners, Oppenheimer și alte filme de genul ăsta. Dar mai plec acasă cu niște informații vitale și anume următoarele conferințe la care ar trebui să mă duc. Și anume Cannes Lion și Composer Summit, care ieșeau foarte des în conversații. Așa că mi le-am pus pe calendar și sper să pot să ajung anul viitor. Și dacă vrei și tu să mergi pe acolo, poți să-mi dai un semn, poate ne sincronizăm să ne vedem pe acolo. La finalul conferinței au fost și un award show, unde au fost anunțați câștigătorii pentru competițiile de compoziție, de sound design de animație, de sunet de film și Christopher Young a primit premiul onorific pentru carieră. A fost mișto să ascultăm și concertul orchestrei care a cântat piese ale unor invitați, al lui Christopher Young și al lui Box Tape. A fost foarte impresionantă. Și următoarea zi a trebuit deja să plec. Din păcate avionul meu s-a anulat pentru că era vreme nașpa în Frankfurt, așa că am mai stat o noapte pe banii lui Lufthansa din fericire și următoarea zi mi-am găsit singur avion din München ca să nu stau încă 2 zile pentru că așa de târziu mi-au găsit înlocuitor și am apucat să mai văd și puțin din München, unde am fost într-un muzeu foarte, foarte interesant cu vestigii romane găsite într-un templu de lângă München și afară se pregăteau de petrecere, nu știu, concerte, ceva, erau eveniment. Erau tarabe cu mâncăruri diverse, mai ales românii erau foarte vizați cu micii. Da, și acum m-am întors acasă și încerc să planific următoarele ieșiri. Între timp cât eram la conferință am primit mail că voi fi invitat să vorbesc la Sofia, o conferință de muzică din Sofia care cred că e la vreo a 5-a ediție și sunt foarte onorat că m-au invitat să particip acolo în octombrie. Dacă vrea cineva să meargă, ne vedem pe acolo. Și în rest aș vrea pentru la anul să încep să-mi planific Cannes Lion și Composer Summit în Praga. Cam astea au fost gândurile mele legate de conferința Soundtrack Köln. Ne mai vedem pe aici. Dacă vrei un like, un subscribe, nu zic nu. Cheers!